Te pace. Așa. Întrebarea este, câte pagini are cartea? Pagini are cartea? Da. Câte pagini are cartea? Câte pagini are cartea? Păi de unde să știm noi prima zi câte ai citit? Păi asta e povestea. Câte pagini are cartea? Spune și noi la unul la întâmplare. Nu la întâmplare, nu iese. Că dacă tot la întâmplare... Greșit! Nu, da. A, nu merge? Da, știi cum. Cum? Trebuie să mă prind. Să vedem. Foarte interesant, nu? Hai să vedem cum ne prindem. Eu m-am prins. Deci, în prima zi a făcut asta. A doua zi face pasta. A treia zi, iată, face bucata de aici. A treia zi. Că sunt din toate doar aceste trei bucăți. Și mai rămâne bucățica asta, care bucățica asta înseamnă 7 pagini. Una, o singură bucățică, înseamnă 4-7 pagini. Întrebarea. E cea mai bună problemă. Hai să vedem. Cum? 7. Da. Este o bucățică. Vino și mi-ai explic așa, ca să mă faci să înțeleg, că eu înțeleg mai greu. Bucățica asta este aceasta, aceasta și aceasta. Corect. Adică cât ar fi până aici? Astea două vor face 14. Da. Și în prima zi a citit 14, a doua zi tot 14. Da. Și în a doua zi 14 plus 7. Adică? 21. 21. 21 plus 20. 20. Lasă calcul, dar judecata mă interesează. Deci tu ai gândit așa. Bucăția asta care a rămas e de 7, cealaltă de 7, de 7, de 7. Și ai văzut în felul ăsta că una înseamnă 14. Și ai zis aici 14. Și încă dată roasă înseamnă 14. 28. Și încă un 28. 28 cu 28. Egal cu 56. Deci așa este, da? E corect. Total 56. Da. Foarte tare gândit. Foarte frumos. Dar mai puteai să spui tu deodată 7 ori cât? Dădea 56. Deci e gândit foarte frumos. A, 7 ori 8. Sunt 8 bucăți? Da. Este mici? Iată, da, dar n-am văzut. Deci n-ai văzut așa, dar ai văzut foarte bine că 7, 7, 7, 7, te-ai dus 14, 14, 14, de 4 ori câte 14, și a ieșit 56, altfel 7 ori, nu? La câte pagini are cartea, a însemnat așa, după cum ai gândit tu. În prima zi, 14. A doua zi, iar 14 pagini. A treia zi, ar fi, spune-mi tu că aici m-am încurcat eu un pic. A doua zi, 14. Da. A treia zi, 21, corect. 21. Și restul care a rămas a fost de... A treia zi, restul, a patra zi cum a venit, să zicem... Egal cu 21. Și a patra zi, 7 pagini, da? Ăsta e restul care a rămas aici. 7 pagini. Da. În total... În total, 14 cu 14, 28. Plus 21, 49 și cu 7 egal cu 56. Deci total 56 pagini. Sigur că da. Acum o să mai facem o operație. El trebuie... 5 minute. Facem un calcul. Foarte frumoasă asta, m-a plăcut. Da? Foarte tare. S-a prins aici. Și-a ținut să vină. Lui a plăcut foarte tare problema aceea cu fir. Fir, da. Se adică metoda grafică, da. Practic, asta. Este și, tentabil. Da, și tot mi-a spus că faci probleme cu fir. Faci probleme cu fir. Deci asta i-a plăcut și iată, n-am uitat de anul trecut probleme de tipul ăsta. Uite, să zicem așa. 36 împărțit la 9 plus 4. Da, 36 împărțit la 9 plus 4. Dar puneți și în fața lui 36 un 2 plus
2, așa, plus 3, 6 împărțit la 9, plus 4 împărțit la 2, totul de înmulțit cu, paranteză? Da, totul de înmulțit cu 5 minus 2. E egal. Înmulțit ori 5. 5 da, minus 2. Egal. Egal cu? Hai, tu 2. Da. Plus 3, 6 împărțit la 9 egal cu 4. Bravo! Plus 4. Da. Nu l-am prins. Plus? Plus încă o dată 4. 4? Da. Cum 4? Dacă 4 duce acolo. Așa. A. Plus 4. 4 împărțit la 2. Da, da. Scriem? 4 împărțit la 2, 2. Nu mai vine adună 4 plus 4. Da. Nu, așa facem. Păi 4, a, să facem, da, 4 plus deci 4, 8, și 2 împărțit la 8 este egal cu 4. Ia, fii atent, fii atent. Ce vreau să facem? Deci, ne uităm foarte bine. În paranteză, ce avem aici? 2 plus 36 împărțit la 9. Dar cine ar lua pe 2 cu 36? Eu aș fi făcut așa. Pentru că nu luam mai întâi plusul și minusul, am mai întâi înmulțitul și împărțitul. Da, deci înmulțirile și împărțirile astea sunt prioritare. Ele sunt șefe. Ele sunt cele mai mari. Da, bun. Ai zis bine. Dar aici are, îi vine, cum ai zis, 36 împărțit la 9, e făcut no, foarte bine. No. A făcut 40, 40. Să... Deci, da, corect. Vine, da. Vine 2 plus 4. Și eu te-am întrebat, de ce se mai adună plus 4? Nu puteam să zicem deodată 4 plus 4? 8 și 8 în plus. E bine? Da. E bine așa? Nu. Ce mi-ai spus mai înainte? Cine nu. Nu. Păi, nu. Păi, ce faci? Nu se împărțit. Așa. Asta era. Păi n-avei voie să-mi lași pe așa. Mă lăsai să greșesc aici. Deci foarte atent. Deci în loc de 4 împărțit la 2. Cât pune? 4 împărțit la 2? 2. Aici putem pune deodată. Dar nu are rost, m-am făcut 36 împărțit la 2. Dar nu are rost. Corect. Așa. Ori 5. Dați aici. 5 minus 2 mai degrabă. Da. Facem 3. Da. Deci 5 minus 2 ca să mai scriem. Hai, condune, Mario. E bine, vezi, eu nu am primit, n-am scris. Ori? Ori 5 minus 2. Să facem 5 minus 2. Nu? Așa, mă? Dar cumva se greșesc. E, ori 5, după aia minus 2. Așa, minus 2, da? Și e cam mai departe. E mai departe. 2 plus 4, 6. E împărțit la 6 plus 2, 8. Așa. 8. Ori 5. Da. Minus 2. Și egal cu? Egal cu 8 ori 5, 40. Da. Minus 2 este egal cu 38. 38. Da. Corect, corect. Deci, da, foarte da, atent și uite, așa trebuie să fie, da, să fie pe fază, ca să nu greșe. Și încă o dată spun, am nevoie de sprijinul tău în fiecare clipă. Corect. Dacă eu greșesc, imediat îl observ. Nu se poate așa ceva. Vă rog frumos. Da? Deci, pentru mâine, mâine, vreau să îți faci și tu da, egășițile acestea. Corect. 4 egășițe, măcar. Da? 4. Bine. La revedere. La revedere. Se uită la cer și ceva. La revedere. La revedere.